Comme un oiseau, on vole. Voilà, voilà ce que je suis. Une âme fragile, un cœur en feu. Dans l'ombre je danse, dans les airs je crie, je vis. Seul avec mes peurs, mes joies enfuies. Mais regardez, regardez bien, derrière les voiles, la force qui grandit. Voilà, voilà, je m'offre à vous, sans peur, sans masque, en pleine lumière. Regardez mon envol, mon cri du cœur. Voilà qui je suis pour l'éternité. J'ai traversé les nuits, les tempêtes folles, porté mes chaînes, brisé les murs. Maintenant je vole libre et fier dans le ciel, vers un horizon où l'espoir murmure. Mais écoutez, écoutez donc la mélodie qui naît de mes silences. Voilà, voilà, je m'offre à vous, sans peur, sans masque, en pleine lumière. Regardez mon envol, mon cri du cœur. Voilà qui je suis pour l'éternité. Et si le monde tremble, je reste là, forte comme un roc, douce comme un vent, défiant la chute. J'ai traversé les nuits, les tempêtes folles, porté mes chaînes, brisé les murs. Maintenant je vole libre et fier dans le ciel, vers un horizon où l'espoir murmure. Mais écoutez, écoutez donc la mélodie qui naît de mes silences. Voilà, voilà, je m'offre à vous, sans peur, sans masque, en pleine lumière. Regardez mon envol, mon cri du cœur. Voilà qui je suis pour l'éternité. Et si le monde tremble, je reste là, forte comme un roc, douce comme un vent, défiant la chute. Voilà! Voilà, voilà. Regardez-moi.
Anastasia Horbațevici. Carmencita, ai cuvântul. În afară de faptul că este o gingășie de copil, nu am cuvinte să descriu. Tot ceea ce faci tu e foarte greu, ceea ce faci, este o muncă titanică, dar faci totul cu atâta noblețe, încât aproape că eu sunt intimidată în fața ta. Deci ai o aristocrație absolut intimidantă și asta este... Eu n-am mai văzut așa ceva la un copil atât de mic. Bobo. Anastasia, ești fenomenală. Cred că, pe lângă faptul că cred că niciun copil de vârsta ta n-ar trebui să știe cuvinte precum război, tranșee și explozii, trebuie să spun sincer că, nu mai știu, sunt în sezonul 4 aici, sau nu mai știu ce sezon e, am văzut multe semifinale, dar de data asta a fost pentru prima oară când în timpul unui număr din semifinale am fost transpus în povestea ta și am fost atât de încărcat de emoții, încât am vrut să apăs Golden Buzz-ul. Am uitat unde sunt și ce facem aici. Adică am vrut să-ți mai dau un Golden Buzz. Așa m-am simțit. Andra. De obicei, pe parcursul unei prestații, mă mai uit să văd pulsul colegilor, să văd dacă le place. De data asta n-am putut să-mi iau ochii de la tine. Ești extraordinară și vreau să-i felicit și pe părinții tăi care te susțin în treaba asta frumoasă. Ai spus că ați făcut echipă, tati ți-a pus în casă să poți să repeți, mami ți-a făcut costumațiile și aici. Felicitări din toată inima, aveți un înger și un copil extraordinar de talentat. Mă emoționez foarte tare. Trup de gimnast, minte de matematician. Foarte bine a zis Sandra că avem un înger, pentru că mie mi se pare că în fiecare reprezentație a Anastasiei e ceva angelic. Asta am văzut și în seara asta, am trăit momentul ăsta cu o emoție extraordinară și deși știu că este nu bună, este, așa cum zicea Bobo, fenomenală, trebuie să spun că atunci când stai doar în călcâie, pentru mine este ceva. Deci atunci am dau seama că pentru tine, într-adevăr, imposibilul nu există. Ești o senzație. I-ați auzit pe jurați, haideți să vorbim de-a lor, de-a ei votare. Dacă ea este favorita voastră, îi puteți asigura un loc în ultimul act al competiției, dar după start vot. Trimiteți codul 15 prin SMS la 1444 sau intrați pe votează.protv.ro. Așadar, votați 15 pentru Anastasia Horbațevici!